Hello! Bine ați venit la un nou video despre Gemini pe canalul meu Web Media Gemini Academy. În video de azi vreau să vă explic de ce am ales eu Gemini ca structură de AI și un punct foarte puternic pe care îl are este integrarea cu Google Drive. Dacă sunteți la fel ca mine freelancer sau aveți o mini-agenție sau lucrați foarte mult cu ecosistemul Google, cum ar fi Google Drive și acolo aveți documentele, atunci Gemini este cea mai bună alegere pentru voi prin această integrare. Integrările se pot face acum cu Google Drive și ecosistemul Gemini și prin conturile neplătite, dar pentru conturile plătite cred că această integrare este mult mai benefică, pentru că avem acces la Gmail-ul nostru, calendarul nostru, Drive-ul nostru, unde avem toate informațiile despre clienții noștri și ce avem nevoie. Și să vă arăt un pic această conexiune și cum funcționează pentru mine și cum o folosesc. Suntem în contul meu de Gemini, intrăm la Settings, Connected Apps. De aici am bifat toate conexiunile cu Gmail, Google Docs, Google Drive, Google Task, Google Keep, Google Calendar. Bineînțeles că mai am și alte setări, cum este Sync ID-ul, că nu vreau să am, când produc content pe YouTube, nu vreau să am probleme despre Sync ID în care vorbesc în videole mele despre chestia asta și v-am explicat ce este Sync ID-ul și conectarea cu GitHub pentru a obține coduri sau a face review-uri asupra codurilor și alte aplicații de care am nevoie. Toate chestiile astea sunt la mine activate. Din punctul meu de vedere ar fi cel mai bine să vă activați măcar Google Workspace, să aveți această lucru bifă activată. În felul acesta, Gemini are acces la toate informațiile pe care voi le țineți în acest ecosistem. Bun, am intrat în Gemini, dăm new chat. Eu întotdeauna folosesc modul thinking, niciodată pe modul fast. O să explic în alte videouri de ce nu folosesc modul fast. Hai să vă recomand integrarea cu Gmail sau cu Google Drive. Eu primesc foarte mult newsletter de la Fundamentul Zilei al lui Răzvan Căzănescu, mi se pare un newsletter foarte bun, îl trimite în fiecare zi cu diferite informații pe care pe mine ca antreprenor mă ajută. Numai că nu am mereu timp să le citesc pe toate, așa că în fiecare săptămână îi cer lui Gemini să-mi fac un rezumat. El acum intră în Gmail-ul meu, îmi citește mail-ul, îmi face rezumatul la fundamentele zilei. Puteți să și vedem cum gândește dacă vreți. Întotdeauna mi-a plăcut asta la Gemini față de alte, pentru că poți să dai jos să vezi cum gândește, ce face, cum caută, până să-ți dea răspunsul. Bun. Și vedem că luni, 30 martie, avem strategii de pricing și valoare percepută. Un fundament foarte mișto, ar trebui să-l citesc. Dacă vreau să citesc, pur și simplu dau pe această iconiță și ar trebui să îmi deschid de Gmail-ul, fix pe acest e-mail, să-l citesc. Asta e o modalitate în care eu îmi verific ușor mail-urile și mai ales partea de newsletter. Așa le analizez pentru că nu am mereu timp să citesc toate mail-urile și atunci mă uit pe un rezumat. Este o modalitate foarte rapidă de a verifica e-mail-ul, de a vedea ce se întâmplă. Pot să-i cer și să cer și asta. Bineînțeles că factura cred că nu a fost trimisă, de obicei trimite pe 5 ăștia de la Orange, dar puteți să vedeți și dacă furnizorii v-au trimis facturi și toate cele informații. Sau până acum pe factura pe Orange pe luna aprilie nu a fost registrată, puteți să vedem factura pe luna aprilie, pe luna februarie, and so on. Modalitatea de integrare cu Gmail din punctul meu de vedere este o bună soluție de a trece rapid prin mail-urile tale, de a nu îți bătea capul să verifici 15.000 de mail-uri. Poate să facă și tracking mai vechi, să zicem, tot din Gmail. Trebuie să vă căutați și mail-uri mult mai vechi. Ce ajută chestia asta este, eu de obicei primesc multe mail-uri, nu am timp să le caut pe toate și atunci asta e o modalitate în care eu îmi verific rapid mail-urile, ce s-a întâmplat, dacă mi-a trimis furnizorii mail-uri, clienți mail-uri. Putem să setăm și un gem dedicat pe a verifica e-mail-ul ăsta, aici aveți gemurile, care se cere să vi le prioritizeze pe bază de priorități în so on. Sunt mai multe modalități în care se poate personaliza această conectare cu Gmail sau cu alte ecosisteme din Google Drive. O să vă arăt și integrare, de exemplu, cu Google Drive, în care spun Google Drive. Acum caut în Google Drive informații despre Galați Vibe. Caută documentul de SEO. Ok. Sau știți o modalitate foarte bună dacă sunteți team leader ca mine, să puteți să verificați ușor statusul unui progres la un client.
mai ales când lucrați cu colaboratori sau alți oameni din echipe, care le dați acces la acest drive care voi folosiți interes de companie sau pe partea de freelancing îl folosiți tot așa pentru a gestiona clienții și puteți să vedeți, am un contractor, i-am dat ceva să facă, pentru că el lucrează în acel drive, documentele se urcă pe acel drive și poți să verifici unde e statusul. Ca să știi unde ți-e progresul și să ai discuții cu el, să eventual poți să zici, aici lucrurile văd că merg mai lente, care este problema? Fără să-l suni să zici, cum stai cu progresul? E o verificare foarte rapidă. Sau integrarea cu Google Drive este mult mai rapidă, se poate face integrare dedicată pe documente, de exemplu, sau noi în agenție avem aici un template dedicat acum pentru SEO și AEO. Este făcut proaspăt mai mult pentru partea de AEO, să apărăm în căutările și recomandările MM-urilor. Și-am dat 2 task-uri, am dat să caut în Drive și am dat să analizeze site-ul meu dacă respectă template-ul pe care eu l-am făcut. Sau vedem că este confirmat. Asta e o altă modalitate de a verifica și rapid ce se întâmplă cu documentele pe care tu le faci sau strategiile dacă le faci, dacă sunt puse în practică pe anumite site-uri din punct de vedere SEO, AEO. Ce se mai poate face cu Google Calendar? Nu știu dacă îl folosiți, eu folosesc numai Google Calendar, folosesc Google Meet pentru ședințe. Asta este promptul despre AEO SEO. Mi-a căutat în Google Drive despre template-ul respectiv și mi-a intrat pe site-ul meu ca să văd dacă respectăm template-ul. A căutat, a găsit template-ul, a văzut despre ce vorba și acum arată că l-am pus în practică. Vorbeam de Google Calendar, da? Să zicem că mâine vreau să fac un video despre token și bani, pentru că în lumea AI-ului token equals bani. Și vreau să-l fac mâine de la 11:30, atunci mi-am pus în calendar un task despre chestia asta. Apare pentru duminică 2026, ora 11:30 până la 12:30, în care să fac acest video. Eu nu prea mai intru pe aplicațiile Google, adică în Drive sau, mai intru în Drive ca să-mi pun documente și asta, dar calendarul și alte chestii, de aici le verific. Gmail-ul la fel, de aici îl verific. V-am arătat integrarea cu chestia asta. Bineînțeles, putem să facem și chestii mai funny, gen YouTube Music. Uitați, și pot să deschid un chat din ăsta, să-mi pune muzică și eu să lucrez pe alte discuții. Bun, v-am arătat așa rapid câteva lucruri, cum se poate folosi rapid, cum poate să vedem care e calendarul. Dacă ai foarte multe task-uri, să ai multe întâlniri, poți să ceri din calendar să spunem care sunt cele mai importante task-uri pentru ziua de azi și ce întâlniri am. Dacă ai listă ai calendarul full, să zicem task-ul X, task-ul Y plus 2 coluri, face rezumat, îți spune cu cine te vei întâlni, despre ce e topicul, bineînțeles dacă e trecut în calendar când a fost făcut invite-ul. N-am testat până acum, sincer să fiu, să creez un Google Meet în care se trimit la oameni deja invitații din Gemini. Asta nu am testat, vă recomand să testați voi, să vedeți dacă merge. Puteți să-mi lași în comentariu dacă ați testat și a mers. Mai văd și chestii că nu am timp mereu să le testez pe toate. Mai vreau înainte de să închidem video să vă dau câteva informații, că vorbisem mai devreme despre token și equals bani. V-am explicat că Google funcționează foarte mult pe input de token. Gemini Pro poate să primească până la 1 milion de token input. Ceea ce e foarte bine, pentru că putem să-i dăm să analizeze multe documente din Drive. Un istoric de mail mult mai mare. Să spunem așa că ai o conversație cu un client de un an de zile. Discutați pe diferite proiecte, and so on. Da? Puteți să vă fac un rezumat foarte mare din aceste informații. Dar tokenii, în momentul de față, devin din ce în ce mai scumpi. Modelele care vor apărea pe piață și sunt, de exemplu, cum este la Cloud, va lansa în curând Mythos-ul, costă vreo $500 pe lună și ai mult mai mulți token. Pentru că cu cât contextul este mai populat de token, adică discuții foarte lungi în acea fereastră, cu atâta începe să apară riscul de halucinație. Chiar dacă tu ai în spate pus knowledge base and so on, pentru că discuția este foarte lungă, risc să se facă un mix de informații între knowledge base-ul lui și discuția ta și so on, să înceapă să dea halucinații. Așa că ce am observat eu de-a lungul folosirilor de un an de zile de la Gemini este că cea mai bună conversație este undeva între 10 și 15 prompturi. După ce ați terminat 10-15 prompturi, mai este nevoie ca conversația să meargă, eu mi-am pus niște protocoale. Unul este un protocol de health, în care întreb pe Gemini care este latența pe baza protocolului de health și îmi spune de la 1 la 10 unde stă. Dacă văd că latența este undeva ridicată peste 7, înseamnă că clar, ok, conversația aia și că am atins limita, riscăm pe urmă să dea halucinații și atunci cer să facă un summary transfer block, care dacă nu știți cum arată un summary transfer block, este un summary transfer block, ceva de genul ăsta care se copiază, îl duc într-un alt document Google Docs și pot ușor prin acel document să continui discuția.
Eu am și câteva protocoale în care heavy using de Gemini și de conversațional și asta să pot să ne transfer ușor de la conversație la alta după ce văd că latența a ajuns la un prag. Din punctul meu de vedere, asta spun cam 10-15 prompturi, depinde cât de mari sunt prompturile și câte informații dai ca context. Dacă dai poze, video să-ți analizeze și la contextul Windows să fie încărcat în 5 prompturi. Și atunci, având aceste mici protocoale în gemurile mele, îl întreb simplu care ți latența de la 1 la 10, el știe ce să răspund, îmi spune exact că asta este latența mea, mai pot să duc proiectul sau aici ar trebui să ne oprim și uite STB-ul, îmi dă summary transfer block, pot să iau acel summary transfer block, îl pun în document sau pot să-l bag direct în noua conversație, să-i uite asta s-a discutat până acum cu tine pe o conversație, hai să plecăm mai departe de la acea conversație. Da? Fără stau să mai pun promptul, să-i dau istoric, să so on. Totul este pe baza acestui summary transfer block, care pe mine cel puțin mă ajută să transfer foarte repede informații de la o conversație la alta și să țin algoritmul totuși, nu algoritmul, să țin AI-ul într-o modalitate optimă de răspuns. Chestiile astea sunt mici sfaturi, mici tips and tricks pe care o să le găsiți și în cursul pe care le pregătesc, plus alte informații în cursul care sunt mult mai relevante, o să discutăm și despre Markdown și toate informațiile de genul ăsta. Următorul video, cum am zis, cred că o să fie despre token și bani. Mi-am pus și reminder să-l fac mâine. Dacă vreți pe viitor să fac chestii personalizate pe nevoile voastre, ca să zic așa, template-uri personalizate de prompturi, lăsați un comentariu. Spuneți-mi, bă, uite, eu mă ocup cu chestia asta și am avea nevoie de un prompt sau un gem care să-mi facă chestia asta. Până data viitoare, dragilor, nu uitați, dați un like, un subscribe, comentariu și ne vedem în următorul video. Și sâmbătă avem live. Ciao!